Salutare șefi, sunt Alin Barabancea și am 33 de ani. Astăzi, în 2024, meseria mă găsește în poziția de executive șef al unui hotel de 4 stele în orașul Dortmund din Germania. Sunt și host al emisiunii Umami al 5 august, care se difuzează în fiecare duminică la ProTV. Astăzi am pregătit o rețetă care mi este foarte dragă mie și anume un filet de cod alb cu spaghetti de țelină, acompaniat de un sos din lapte de cocos care are la bază primerba, ierburi de grădină. Am făcut o crustă de chorizo pentru peștele nostru și un piure de migdale. Acum aș vrea să vă povestesc puțin despre tehnica preparării, pentru că eu consider că rețetele au viață și rețetele prind gust datorită bucătarilor care le gătesc. Să începem cu peștele, l-am luat și l-am filetat, l-am porționat undeva la 170 de grame, iar apoi l-am pus la opărit sau poșat, cum spunem noi bucătarii, în lapte de cocos, lapte de vacă și smântână pentru gătit, acestea fiind aduse la o temperatură de 85, 90, 95 de grade maxim. Este foarte important de știut în momentul în care gătim acest pește că nu trebuie să depășească timpul de 10-12 minute la gătit, pentru că apoi se va rupe fibra și vom trece într-o zonă de overcook pe care noi nu ne-o dorim. Pentru spaghetele de țelină am folosit un dispozitiv pe care sunt sigur că l-aveți cu toți în bucătărie și îl folosiți ca să faceți spaghetti din zucchini, din morcov, din dovlecel, din țelină, cum am făcut eu astăzi, sau din orice alte legume vă doriți dumneavoastră. Din nou, un tips and trick sau un sfat, nu le gătiți foarte mult, după cum vedeți în tigaie, am încins, am pus unt, usturoi, din nou, primerba, ierburi de grădină pentru un plus de gust, am evitat cât am putut de mult sarea, am pus acest amestec pentru a potența puțin aroma, fiindcă țelina la fel are și ea nevoie de ajutor și le-am gătit aproximativ un minut. Le-am sotat, după care am venit cu puțin lapte de cocos, lichidul în care am pușat peștele, acesta fiind deja gata. Le-am sotat de 2 ori, după care le-am tras deoparte și acestea au fost. Ca și sos, din lichidul în care am pușat peștele, am reușit să fac un sos din formare. Am pus unt rece, pe care l-am spumat cu ajutorul unui blender. Este foarte important de știut în realizarea acestui sos că trebuie să-l ținem la o temperatură 65-70 de grade pentru a rămâne spumat. În momentul în care înglobăm oxigenul în laptele care deja este fierbinte, trebuie să avem foarte mare grijă ca acesta să nu depășească această temperatură, pentru că apoi, bineînțeles, se va lăsa. Iar ca și element surpriză în preparatul pe care l-am gătit astăzi, am ales să fac un piure de migdale, un piure de migdale coapte și vă spun și de ce. Fiindcă peștele nostru nu este gras deloc, are nevoie de un aport de gust, iar în momentul în care migdalele merg la cuptor și se coc 6-7 minute la 170-180 de grade, acestea degajă un ulei volatil și își potențează aroma foarte tare. Le-am blendat împreună cu unt și puțină smântână de gătit, din nou foarte, foarte puțină sare, nu avem nevoie de un surplus de aromă pentru că nu vrem să acoperim gustul peștelui. Toate aceste ingrediente, îmbinate în furculița pe care o aveți la îndemână, sunt sigur că ele creează o sinfonie de arome și vă creează acel umami de care cu toții aveți nevoie în farfuriile pe care le gătiți. Vă doresc spor la gătit și poftă bună!